Salutare tuturor, astăzi o să vă arăt un tutorial cum să obțineți culoarea neagră în Minecraft. Haideți să începem. Vom începe cu varianta grea. Varianta grea este să spawnați un wither și acesta va transforma florile care sunt pe jos în flori de-astea. Uite așa. Cu florile astea puteți face culoarea neagră. Uite așa. Ați văzut bine. Și florile astea vor crește, uite așa pe aici. Așa. În timp ce spawnați witherul. Și varianta ușoară este să omorâți o caracatiță și aceasta o să vă da ceva. Mi-a dat chestiile astea ink-sac-uri, mi-a dat niște ink-sac-uri. Și voi trebuie doar să le puneți aici, să le craftați și vă dă culoarea neagră. Acesta a fost tutorialul, la revedere!